Plimbarea în Palm Jumeirah într-un iaht sau șalupă rapidă este de asemenea o opțiune des întâlnită. Și ai de unde alege, pentru că în Dubai ai o multitudine de companii private de turism. Sky is the limit. Cerul este limita. Dacă vrei totuși să ai o vedere de ansamblu asupra insulei, poți solicita un salt cu parașuta. O să fiți surprinși, există și asemenea servicii. Dar locul din care se poate observa cel mai bine și, de ce nu, în siguranță, insula în formă de palmier, este The View, de pe The Palm. Bucurați-vă de priveliștele incomparabile ale uneia dintre cele mai des pomenite atracții din Dubai la puntea de observație The View de pe The Palm. Amplasată la o înălțime de 240 de metri, puntea de observație vă oferă priveliști panoramice nemai văzute la 360 de grade ale Palm Jumeirah. Panorama cu apele de un albastru spectaculos ale Golfului Persic, dar și orizontul Dubaiului pe fundal este fantastică. Punctul de observație se află la etajul 52 al turnului The Palm. Turnul mai găzduiește o cafenea, o expoziție creativă care vă prezintă dezvoltarea insulei, tuneluri interactive cu tematică acvatică și un magazin de cadouri. Dacă tot suntem pe insula Palmier, să dăm o tură prin hotelurile de lux de aici. Suntem la celebrul The Raffles, The Palm, o bijuterie arhitecturală care aparține celebrului lanț hotelier Accor, care se mândrește cu cele 4200 de unități din întreaga lume. Pe noi ne-a uimit un serviciu special pentru copii. For the kids specifically, we as a resort, we have a kids butler. So from the moment that the family arrives, the kids butler takes care of the kids until they check out through a whole journey around the resort and a full edutainment program with water sports activities and other activities to explore the palace while they are here, so they can create great memories. Hotelul este ca un magnet pentru îndrăgostiții din întreaga lume. If you want to have the number of proposals that we have had in the hotel, there has been a lot. So there is lots of romantic setups that has been done since we opened, and of course for the business traveler, the Raffles Club Lounge and also our Blutner Hall, which is our lobby lounge, really caters for a lot of business meetings that are around. So there is an enjoyable and handy approach to anybody who wants to come in, and they can really find everything that they want while they're in the resort. Punem pe pauză filmul despre Dubai. Păstrăm câte ceva și pentru episodul viitor. Nu încheiem fără să mulțumim pentru sprijin agenției de turism Holiday Office și companiei aeriene Fly Dubai.